Toată lumea, bine v-am găsit la un nou videoclip. Nu mai am postat de o săptămână și îmi cer mii de scuze, dar nu mai am avut cu ce și decât să vă plictisesc și să fac un video așa degeaba. Mai bine fac un video interesant și cu noutăți. Aici o avem pe cățeaua mea, Eli. Bun, haideți să intrăm la să vă arăt puii. Deschidem maternitatea. Bun. Tocmai ce le-am făcut și-o curat și s-au răhățit. Deci n-ai cum cu ei, fac prea multă mizerie. Plasa asta mai mult mă încurcă, să vă zic, pentru că am luat plasă mică și ca prostul, vedeți, nu curge deloc. Aici asta e bună decât pentru mâncare, ca să nu fac risipă. Doar atât. Vedeți aici preferatul meu, puiul scos de mine. Pui scos de mine. De pitică. Și puii mixti, care sunt foarte mari, ăștia mănâncă în continuu, ia uitați. Așa. Becul e dat pe faza mică, deoarece afară sunt 20 de grade și e foarte cald. Vedeți, apa le fac cu niște vitamine, niște tratamente. Hai să le fac și-o puțin cu ele, poate. Ia uite ce curios e acesta. Crocitoarea mai are exact 9 zile sau 10 zile. Stați un pic. Mai are 9 zile și scot puii. Am comandat o altă crocitoare, deoarece în aia o să pun puii scoși. Și o să-i las acolo jumătate de zi. Și după o să-i punem în maternitate, pentru că pe aceștia o să-i mutăm ori jos, ori într-un alt coteț care îl avem deja la găini. Bun, v-am arătat. Am mai avut niște pierderi. 3 pierderi, mi se pare. Mamă, vedeți ce vânt e? 3 pierderi, mi se pare că bate vântul foarte tare, nu știu dacă o să mă auziți bine. Așa. Haideți să mergem și la găini. Vedeți găinile? Stați un pic că nu se mai deschide poarta, are probleme. Pun pe pauză și Bun, am revenit. Am reușit cu poarta. Vedem aici cocoșul de Brahma și cu cele două găini de Brahma Hermina am deschis. Mai am câteva în coteț. Vedeți? Brahma Columbia, o găină, mătasele japoneze. Curând o să le fac și acolo cotețele, curând. Cam peste vreo 2 luni, o lună, așa am în plan să fac, vedeți, și alte găini Brahma. Să vedem dacă mai fac vreun nou pe aici. Nu mai am făcut. Azi am luat 7, 8 ouă, 8 parcă, dacă nu mă înșel. Cocoșul de Brahma Hermina închis. Nu am mulți cocoși, am decât cei 2 pitici care îmi plac foarte mult. Cocoșii de Brahma. Așa. Și mai am cocoșul de cochinchina pitic. Vedeți, foarte frumos. Cred că pe acesta o să-l dau la vânzare, deoarece n-am pereche. Dar oricum, nu vedeți că-i țin așa, alandala, pentru că momentan nu vreau să scot nimic din ei, decât ouă să iau. Pe viitor aș vrea să îmi fac rasă pură. Bun, acum o să mergem în grădină să vă arăt pomii mei, legumele și tot felul ce se află în grădină. Am intrat în primul solar, vedeți că este plin de răsaduri. Este foarte plin, pentru că anul acesta am pus 60.000 de răsaduri. Aici sunt roșii, foarte multe roșii în general. Nu știu sigur soiurile, primadona, chiar nu știu, castraveții aici. Vedem aici, cred că aici este vinetele, nu știu. Ba nu. Este tot niște roșii. Văd acolo.
Da, în general foarte multe roșii și acolo în capăt mai sunt câteva cepe care au mai rămas din solar. Mergem și în celălalt solar. Bun. Deci am verificat și ouăle. Mi se pare că 10 nu sunt bune din 64. Dar în general sunt alea cu care le-am cumpărat și nu prea îmi place. Sunt câteva mai multe de moțate. Sper măcar să-mi iasă 5 puiuți de moțate olandeze. Să am măcar unul cu 2, unul cu 3 să fie. La fel, multe răsaduri și aici. Tot roșii, țelină, dacă nu mă înșel, sau pătrunjel, nu știu sigur. Aici cred că e pătrunjel, da. Roșii. Aici s-a mutat foarte multe din răsaduri, vedeți, răsadurile au fost repicate în pământ și acum nu știu unde sunt. Aici vedem castraveți, dacă nu mă înșel, ardei, ardei din nou, aici castraveți. Nu le știu foarte bine, părinții mei le știu pentru că ei se ocupă cu așa ceva. Eu îi mai ajut când pot. Aici avem țelina, care a mai rămas în solar de anul trecut. Haideți să ieșim pe aici. Am mai luat din ea, era mai multă. Astăzi am mai luat. Bun, și am ieșit. Vedeți? Acolo era de unde am început și am ieșit aici. Aici, încolo e tot țelina, dacă nu mă înșel. Nu mai merg să vă arăt. Bun. Haideți să vă arăt. Aici avem corcodușii. Un corcoduș roșu și 2 corcoduși galbeni în capăt. Aici avem hidroforul sau bazinul. Plasa aici care a mai rămas de la maternitate, multe lemne, pari, scândure. Haideți să vă arăt și murele. Aici sunt murele. Anul trecut au ieșit niște mure foarte bune, sper să fie la fel și anul acesta. Avem aici un gutui. Hai să mergem, după aia mergem în solar. Gutui, sunt mulți gutui și aici avem un nuc care vedem că înflorește și el. Da? Ăla chiar nu știu ce e. Și ăla este un prun. Haideți să vă arăt că anul acesta mai am pus și zmeură, vedeți? Zmeură. Uitați. Am pus 3 rânduri. Bun, haideți să mergem. Vedem aici mraniță. Am luat câteva mraniță. Tatăl meu și cu un vecin a fost cu tractorul, cu remorca și a luat mraniță pentru a folosi, chiar nu știu la ce se folosește mranița. Mergem în solarul mic, care aici sunt iarăși răsaduri. Au pus foarte multe răsaduri anul ăsta pentru că au vrut să încerce. Așa, aici nu știu ce sunt ăștia, chiar habar n-am, cred că sunt ardei. Da, este plin de răsaduri în acest solar, nu o să mai merg până în capăt. Bate vântul foarte tare, nu te puteți să auzi, nu știu dacă mă auziți foarte bine. Așa. Bun, aici avem picăturile. E foarte multe așa acolo pe aici, pentru că acestea o să le pună când o să planteze și celelalte legume. Haideți să mergem mai în față, pentru că wow, bate vântul foarte tare, sper să mă auziți. Mergem puțin mai în față pentru că mai avem niște lucruri. Așa, anul trecut pe locul ăsta unde nu e nimic, acum a fost foarte mulți cartofi, foarte mulți. Au fost câțiva cartofi. Tot așa am făcut un mic experiment, părinții mei să vadă cum iese. Și au ieșit foarte buni. Bun, haideți să vă arăt ce a pus bunica mea și cu mama. Dovlecei.
Vezi, am pus picăturile și cu dovlecei. Vedem acolo la vecina care are niște usturoi. Dovlecei. S-a și înnorat puțin. Dar nu o să plouă azi. Destul de cald, dar bate vântul foarte tare. Haideți să vă arăt și aici a pus fasole. A pus fasole aici, pe locul ăsta unde îl vedeți că e gol, dar de fapt nu este gol. Uitați, se vede fasolea. Și aici, uitați-o. Și aici am un vișin care a înflorit, nu prea se vede pe cameră pentru că e înorat. Uitați. Bun. Și da. Cam acesta a fost și cu acest videoclip. Nu aici la vecina are foarte multe flori. Alele, numai flori. Da. Deci cam atât a fost și cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Dați-mi idei cu ce videoclipuri ați vrea să fac. Și eu am fost lumea lui Liviu. Pe data viitoare. Pa!